Salutare, meu este Alex și bine v-am găsit la un joc. Da. Să încercăm cu Dino Hunt. Așa. Să dau sunetul. Așa. Dacă vi s-au, nu știu cum să zic eu, spart timpanele, dați like. Dino Hunt este un joc, zic eu, de 5, 4 jumate, nici chiar să exagerăm, stele. Că ar trebui să știe vreo grămadă de jocuri ca să-l instalez și am făcut-o numai pentru voi. Și închide și ne plăim melodia. Așa. Și dăm pe ăsta. Că altfel nu se fac. Așa. Unde vreau să stai acolo? Am trecut și nivelul ăsta. Foarte simplu, niciun pericol. Simplu. Bun. Nu, așa că e mai șmecher. Bun. Bun. Reluare. Pam. Da, păcat că nu trece glonțul prin el. Da, reclame. Reclame și numai reclame. De data asta avem un carnivor. Ca de obicei, acest carnivor care trebuie să trage în el ca să... simplu. Bam. Acest episod să fie unul scurt, că nu vreau să le fac foarte lungi. Da. Și... da. Ce joc este, zic eu, unul dintre cele mai tari. L-am dat în cap de și n-am vrut. Ce e acolo? O facem așa. Dar să ne iei din nou cu între niște. Bă, stai acolo. Bam. Da. Să facem episodul 6. Poate vă întrebați de ce nu pot aici. Și dacă dau pe aia, o să-mi arată asta. Adică bazuca. Pe aia și cât costă să o cumpăr. Și uitați câți bani am eu. 6. Până la 400 și ceva. Uitați ce arme. Arme prea OP. Asta și mai bă... wow. What the fuck. Ce arme mișto. Deja dacă te uiți la asta, s-au pus pe mai proastă. Asta e o ofertă. Așa se o ofertă. Da.
Cred că o să mai fac doar unul de ăsta. Încheiem acest episod. Da, episodul o să se încheie repede pentru că mi-a dat ăștia care sunt extrem de proști. Dacă îl dai câteva hituri, bam, redoasă la tine. Bam. Bine. Cam gata cu acest episod. Eu sunt Alex și ne vedem data viitoare. Pa!